Ei, eu cu crușa, băi. Ei. Și-ți fac oaie să... Așa. Hai arată mama, da? Grebe căiuță să mori tu. Stai, grebe. Ține-le. Fă asta. Nu, asta tu, ține. Fă asta, așa. De la căiuță. Să-ți balanșezi așa, la codița mea. Stai, băi, dă din proști. Să mori tu! Ne-ai fugit coada, fugit coada! Ce face ca părita? Schide, Dani, pachetul. Luci, schide pachetul, dă-mi țigară. Dă-te coaie, că berește mai. Ia o țigară. Coaie. Hai, coaie, că mai ai. Ne-am scuze. Oba! Ești de mult? Hai. Hai, mesarele cu sărea minte. Mesarele cu sărea minte. Bravo, hai, oba! Nicatrina, hai. Mai este? Da. Dă să vă știe pula În mea. pizda, mă, mai ai 30 Dă să vadă. nu, 20 secunde. Dă să vadă, uitați. Unde fi? Boul. Prostule shit. Mișcă calul cu aia, că ți-a cac pe el. La pas. Hai la trop. Dă-i la galop. Hai, dă-i la trop. Dă-i la fac și schemi cu aia. Dă-i la trop, coai, dă-i la trop. Coai, zic, face prost. Dă-i la trap, coai, dă-i la trap. Asta înseamnă cu un cap. Oba! Gata, coai. Gata, coai, ți ajungi.